Salut! Sunteți la Disecția de Site-uri Web, primul podcast dintr-o, sper, lungă serie. De ce disecție? Fiindcă scopul acestor podcasturi este acela de a analiza și expune erori de structură, de conținut și de interfață ale unui site web în raport cu principiile de arhitectură a informației și de interacțiunea utilizatorilor web cu mediul online. Fiecare dintre noi, ca actori în mediul online, speră să rămână cu o experiență plăcută în urma interacțiunii cu diverse site-uri sau aplicații web, indiferent dacă este vorba de o simplă căutare de informații, de cumpărături online, de a urmări sau citi ultimele știri locale sau internaționale. Din păcate, multe site-uri eșuează flagrant în a furniza această experiență și a-și fideliza vizitatorii. Ca urmare, această serie se adresează în primul rând creatorilor de conținut pentru mediul online, în special designer și dezvoltatori de site-uri și aplicații web. Fiecare podcast va analiza un site web, fie descoperit de mine în urma unei căutări pe Google, fie recomandat de voi, cei care veți urmări această serie. Fiecare site va fi analizat din următoarele 3 perspective: structură, conținut, interactivitate, stil. Câteva precizări sunt necesare. Prin structură, conținut, mă refer la modul în care creatorul site-ului, precum și cei care continuă să întrețină și să populeze site-ul cu informație nouă, grupează informația în categorii relevante și reușește să separe în mod efectiv noutățile, informațiile importante, de cele mai puțin importante. Cu alte cuvinte, cât de ușor navighează un vizitator acel site web și cât de repede reușește să identifice o anumită informație. Natura conținutului este de asemenea analizată. După cum știți, conținutul unui site este în primul rând important pentru motoarele de căutare. Fără un conținut relevant, motoarele de căutare nu vor indexa acele pagini web și, prin urmare, site-ul va pierde un număr semnificativ de posibili vizitatori sau clienți. Cel de-al doilea criteriu, de interactivitate, va fi aplicat acelor secțiuni din site care solicită un anume gen de interacțiune din partea unui utilizator. Fie abonare la newsletter, trimitere e-mail pentru informații suplimentare, download, înregistrare, etc. Voi încerca să expun acele mecanisme prin care experiența navigării și căutării de informație poate fi plăcută pentru vizitator sau, dimpotrivă, plină de impedimente. Ultimul criteriu, cel referitor la stil, abordează factori de estetică a site-ului și încearcă să răspundă la întrebări de genul: care este primul element din site pe care vizitatorul vede și interacționează? Site-ul prezintă oarecare individualitate, ori este doar aplicarea unui template peste un calup de informație? Tipurile de font și culoare sunt aplicate consecvent asupra întregului site? Interfața site-ului are un impact plăcut la prima vedere? Voi părăsi site-ul după primele 8 secunde? Legat de ultima întrebare, de ce 8 secunde? Se pare că acesta este intervalul pe care un vizitator îl petrece pe un site pe care îl vede pentru prima dată, înainte de a se decide dacă va continua sau va abandona acel site pentru a căuta în altă parte. Vă invit așadar să urmăriți primul podcast care va supune disecției site-ul www.computerworld.ro. Dacă aveți o propunere de site pentru disecție, vă invit să indicați adresa web în secțiunea de comentarii. Pe curând!